Salut, bine v-am găsit, sunt Marius de la Burgat.ro și vă invit să urmăriți în continuare un video review al tabletei Orvio X2 Frenzy, o tabletă pe care am avut ocazia să o testez mai bine de o săptămână, o tabletă foarte dotată, foarte rapidă și cu un design plăcut și funcțional. O să trec rapid în vedere toate aspectele care vizează designul, funcționalitatea și perioada de standby a bateriei tabletei Orvio X2 Frenzy. Voi începe cu aspectul, dar mai înainte voi enumera foarte pe scurt principalele specificații, și anume procesor de 1 GHz dual core, receptor GPS integrat, conectivitate 3G, tableta poate fi folosită și ca telefon, și pentru a trimite SMS-uri și pentru a iniția apeluri sau primi apeluri. Și mai trebuie să menționez soluția antivirus Bitdefender Mobile Security, foarte utilă celor care navighează pe internet și nu vor să își infecteze gadgetul cu tot felul de virus. În ceea ce privește ecranul, acesta este de 7 inch și are o rezoluție de 800 cu 480 pixeli. V-am mai spus că modemul este 3G incorporat, iar camera din spate are o rezoluție de 3,2 megapixeli. În ceea ce privește memoria RAM, aceasta este de 512 megabits, o memorie RAM suficientă având în vedere procesorul de 1 GHz de tip dual core, nu aveam nevoie neapărat de o memorie de 1 gigabit. În ceea ce privește designul, tableta are un aspect slim, este foarte subțire și este și foarte ușoară. Este ușor de ținut într-o singură mână. După cum spuneam, are funcția de telefon mobil, practic poate fi folosită ca un telefon atunci când este nevoie. Are pe partea din față, cu excepția ecranului, bineînțeles, de 7 inch, are pe partea din față difuzorul pentru convorbiri, camera pentru videoapeluri și cam atât. Pe partea dreaptă avem de a face cu butonul pentru blocare, de blocare ecran, aici, cu butoanele pentru volum. Pe partea stângă găsim sloturi pentru cartela SIM și carduri microSD. Pe partea de sus găsim conectorul mini USB și un jack de 3,5 mm, iar pe partea din spate găsim camera de 3,2 megapixeli și difuzoarele stereo. În ceea ce privește această tabletă, sistemul de operare este Android 4.0, un sistem de operare foarte user-friendly, cel puțin din punctul meu de vedere este un sistem de operare care este extrem de intuitiv și se adresează unei categorii foarte mari de utilizatori. Vă voi arăta câteva aplicații pe care le-am descărcat, vă voi arăta și cum se mișcă camera. Haideți să fac o poză cutiei tabletei. Sper că se vede. Am focalizat ca să puteți vedea și voi foarte bine. Camera este de o calitate bună. Ar fi fost și mai bine dacă am fi avut și un red flash, însă nu este neapărat nevoie de un astfel de gadget, de un astfel de element. Realizarea fotografiilor decurge foarte rapid, după cum puteți vedea. Comutarea între modul video și modul foto se face foarte ușor. Putem înregistra clipurile cu ajutorul camerei. Putem realiza și fotografii în timp ce filmăm. Iar totul decurge foarte, foarte fluent. Haideți să intrăm puțin în 2-3 jocuri
Imediat să focalizăm din nou pe ecran. Am instalat câteva jocuri, printre care Temple Run și Real Racing 3. Haideți să vedeți cât de rapid se încarcă Temple Run 2. Este un joc cu cerințe de sistem nu foarte ridicate, însă un joc 3D. Datorită procesorului și memoriei RAM de 512 MB, redarea este foarte fluentă. Bineînțeles că avem de face și cu un GPU foarte performant. Voi arăta și un joc ceva mai complex cât de curând. Este vorba despre Real Racing 3. Haideți să vedem cât de rapid se încarcă. Un joc de curse care necesită un download de resurse suplimentare din magazinul Google Play. Haideți imediat să vedem cum arată acest joc. Între timp o să vă spun că tableta este atât utilă în timpul unei călătorii, datorită funcției GPS, poate fi folosită cu ușurință pentru a înlocui un telefon atunci când bateria acelui telefon este pe sfârșit, deoarece are o baterie foarte încăpătoare. Iată, a început jocul. Totul este fluent. Puteți vedea și voi cam cum stau lucrurile. Bine, nu o să joc un întreg tur de circuit și doar o să vă arăt câteva secunde cam cum arată acest joc. După cum spuneam, sistemul de operare Android este foarte user-friendly. Pentru a intra într-o aplicație sau pentru a închide o aplicație este suficient să apăsăm un buton, acesta. Pentru multitasking este foarte util, pentru a ieși sau pentru a intra într-o aplicație. Iată, nu am selectat camera, am ieșit din camera, am intrat din nou în Temple Run. Totul decurge foarte fluent. Să vă arăt și rezultatele din AnTuTu Benchmark. Rezultate excelente, 6874. Tableta stă foarte bine, este rapidă și pot spune că este utilă unei game foarte largi de utilizatori datorită procesorului rapid, am mai spus asta, memoriei RAM, dar mai ales conectivității 3G, wireless și receptorului GPS. Vă mulțumesc pentru că ați urmărit acest scurt video review. Aștept părerile voastre despre tableta Orview X2 Frenzy și vă invit să-mi recomandați noi gadgeturi Orview pentru testare. Aștept părerile voastre și comentariile voastre.